dragostea noastră și de faptul că vom purta rugăciunea noastră mereu. Domnul și la tine curteze. Eu o să rămân la o poezie, pentru că timpul este înaintat și prețios, dar mai bine vreau să vă spun câteva cuvinte despre ceea ce fac. Așa cum s-a amintit, sunt slujitor în Biserica Pentecostală Maranata din Vulcan și sunt poet creștin. Poate că unii cunoașteți parte din poeziile mele de pe internet, de la radiourile creștine, am o colaborare cu Vocea Evangheliei, de la televiziunea creștină, am avut de revista Credo, sau din revista Cultura, am avut în ultimul mult și două dintre poeziile mele. Astăzi însă am și cărți cu mine. Am exemplare din toate cele trei volume care m-au apărut până acum la editura Metanoia Societății Biblice din România, care este la Oradea. Și acum, ca să mă aliniez la tema zilei, o temă atât de generoasă, de bogată, voi recita poezia Credința. Colos cenușiu, plămădit din granit, cu nori și cu vulturi pe frunte, de veacul și veacul mereu neclintit, se înalță magnificul munte. În umplu privirea de el, copleșit, strivit de statura imensă și fiind amicirii mă simt stingerit, pătruns de o teamă intensă. Însă, deodată, Duhul înfrânt, în mod prea umil la ființă, coboară o forță venind din cuvânt, puterea numită credință. Și vașnicul munte devine stingher, fircindu-și trufia spre poale, căci pot, cu credința primită din cer, să-l mătur, să-l mătur din cale. Ce mare putere mi-a dat Dumnezeu să vină în inimi credința, știind că prin ea, în furtună mereu, putem să avem biruință. Purtăm rădăcina credinței în noi. Să o creștem cu multă migală, udând-o mereu ca rugilor ploi, ferit-o de orice îndoială. Căci, prin credință, tezau de preț crescut din divinul grăunte, eu pot să cutez, să rostesc, îndrăznesc. Eu cred, deci tu mută de munte. Amin.